Ce să zic? Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi ne vom juca Super Surf alături de sora mea. Sunt pe canalul ei. Hai să intrăm. Ea face prima rundă, facem cu rundă, nu facem multe runde, 2, 3. 2, 4 runde. Așteptăm. Are telefonul cam nașpa, dar în fine. Dată cum în live. Hai să ne jucăm, facem eu. Dar cel puțin moare mai repede. Deja am uitat ce să-i Facem fac. încă două. Mai are eu pe asta. Sper să facă mai mult. Chiar dacă e tot greu. Sper să facă mai mult. Trebuie să încercăm să fie scorul. E tot greu. Arată cum e acolo. Scorul e destul de greu. Așa e greu. Și cam asta a fost tot. Sper să dați like, coment, nu uitați să vă abonați. Bye bye!